schimb cultural reciproc. Niște lepăși. Uite, vin, se apropie. Cândva au căldat pe covorul roșu, merit de mai multe ori. Un unde lauri au stat pe funcțiile lor. Chiar au scris un verde securitate și străinul și viața. Pentru ei s-au sinucis cohorte de femei și bărbați, iubiri răsunătoare, dar îi da în altă inima deșertului. Uite, acum, în luna clară de după ploaie, eu, celelalte babe și tot sacul, stăm cu coatele pe gardul și privim cum trec în șir indian pe ulița noastră, al lui Moș Aldea Fercelului, pe mâna bolului județul Buzău. Trec încet, încet, de scurți și cu bubele la vedere. Inițiativa. Ia, te rog, inițiativa, nu vezi curtea plină de lume, nu vezi frumos e afară, hai, pornește-mi odată în mormântarea. Femeile și bărbații s-au adunat ciorchine la casa mea și voi vă faceți că nu-i vedeți sau chiar nu vedeți. Sau chiar nu-i auziți când vorbesc despre mine, spun povești cu mine și cu ei. Uite, vor să mă înce din bucatele cămării mele și să vea din mustul de mine stors. Vor să mă așeze cu grijă în pământul proaspăt și reabă. Avea dreptate. Chiar dacă respira și vorbea, toată lumea știa că e moartă. Și într-adevăr se adunaseră cu toții. Eu nu vedeam, nu-i auzeam, ci doar asemeni ei simțeam în cântecul meu mulțimea de copii, nepoți și strănepoți, adunași ciorchine, așteptând liniștiți nașterea. Locul pustiu. Picioarele și bocancii mei s-au sfârșit. Hai să pornim, să mergem, să mergem. Nu spunem nimănui unde. O târâm și pe amărâta asta cu noi. Fără să știe. Altfel, imaginația ei ar lua înainte, ar vedea tot, ar cunoaște tot, devora tot, otrăvi fântânile și ar lăsa locul pustiu. Am sentimente pentru ziua de mâine. Nu iubesc ziua de mâine. Am acest sentiment pentru ea. Nu urăsc decât ziua de ieri și vreau să mă răzbun pe ea, dar cum, când pe toate cele ce vin, le iubesc. Așa că mă îngrijesc de zilele viitoare să aibă pâine și apă limpede. Le respect și le doresc. Vreau să mă pun cu ele și să le fac copii, mulți, mulți, care risipul mării. Dintre toate, una e îmbrăcată în ochi albă cu cremă, poartă botine cu cristale și diademe. Cu ea m-aș căsători și nu m-aș rușina deloc să-i spun, mărită-te cu mine, sunt un bărbat rar, dintre aceia care seamănă cu femeile lor, căci, draga mea, numai femeile au sentimente pentru ziua de mâine. Dar, dragii mei, eu nu sunt bărbat și nu sunt nici măcar unul care seamănă cu femeile lui. Nu sunt nici femeie. Nu urăsc ziua de ieri și nu iubesc pe cea de mâine. Eu nu sunt decât ziua de azi. Cineva cu numele fetei ei moarte. Cineva cu numele fetei ei moarte i-a cerut prietenie pe Facebook și a început să-i trimită mesaje și poze cu viața fetei ei dacă n-ar primit cu ginere și nepoți, cu aniversări și călătorii. Eu început n-am făcut nimic. Doar privea uimită. Mai apoi a început să răspundă, să-i povestească despre ea, despre neamul, vecini, grădină și despre stradă. Într-o zi au vorbit să se întâlnească undeva pe la jumătatea distanței. Dar noi, Pokémonii, nu avem acces la întâlnirile dintre morți și încălzări și merinde de somn. Au venit pe rând Arafat, Moria, Sion, apoi Carpați, Alpi, Apenini și chiar Anzi. Și în cele din urmă movila turcului din satul acela. Munți pătimași, certându-mă. Nimic din cele necesare pentru drumul pregătește.
despre încălțările mele vorbiți. Sunt legate stâns, mijlocul este încins, merindele sunt gata. Gata de somn. Bate la poarta nevisătorului cu poala plină de nuci sonore. Târziu, în crucea nopții, reușește să-i trimită un vis. Nu îl cunoaște și conștiincios, foarte conștiincios, plătește faptul. Târziu de tot am înțeles că eu sunt nevisătorul, că Dumnezeu visează visele în locul meu și le trimite gata visate. Mă împiedic, mă trezesc. Mă împiedic. Mă trezesc cu. Plătesc o factură și iar adorm și merg dormind. Mă împiedic, mă trezesc, îmi cumpăr o fustă, iubesc un bărbat, fac un copil, iar adorm și merg. Merg și dorm visând. N-am altă treabă și am scop, decât să dorm, să merg dormind. În somn, nu pe drum, în somn aș fi. Și din împiedicătură visez că îmi cumpăr o fustă, iubesc un bărbat. Ce visez în clipa în care nu dorm și nu visez, nu mă împiedic și nu mă trezesc pur și nu plătesc factură, nu cumpăr fuste? Clipa fără început și interminabil, steartă, gravită numai de sine, de fratele cel mic și fratele cel mare, niciodată născând un fel de ora zero, spre ea merg în leapte, altfel nu există, decât muta gravită de sine, acestei clipe sterpe, o clipă de gelozie în care stând geloasă pe toate trei deodată. Merg și visez, visez și merg dormind, ca cu ceala copiilor, mă împiedic, mă trezesc și sunt geloasă cu mine. Mama era foarte treasă, din copilărie, un copil treas era mama mea. La un moment dat i-a făcut un compliment, poate am umiliat-o, poate făcut-o mort. A mers treasă spre momentul acela născut copil, croind fuste, a plecat spre momentul acela treasă, niciodată visând, întotdeauna în locul ei, a visat la cineva. Îi vedea în spatele frumos pașii liniștiți traversând curtea școlii, cărând în spinare nota la purtare, o notă mică, mică, din ce în ce mai mică, invizibilă. Îi privise pe toți trei cu ochii mii, din spatele vocii prea groase pentru o fetiță de gimnaziu. Se dădea un mic spectacol pentru ea cu mamă, tată, psiholog și băiat. Doar mie mi se părea că sunt cântător de casă, cu mamă, tată, băiat și martor, și că Dumnezeu aude tot ascuns între racturile bibliotecii. Ei au cerut-o și au tot cerut-o, fără să aștepte răspuns până au adormit. De aceea are loc pețirea, ca să obosească toată lumea și la momentul potrivit să-și așeze capul pe chestia aia cu pălincă și să doarmă. De aceea sunt chemați la școală părinții băieților bătăuși, ca în cele din urmă să adoarmă cu toții, copii, părinți, profesori, doamna dirigintă. Numai mie dintre rafturi mi se pare că mama cu spate frumos nu poate adormi decât luând în mâini nota la purtare, frământând-o, dându-i formă de pernă și așezându-și o căpătit. N-am vrut. N-am vrut să te înloc pe pământ. Și în iarnă, la vânt, uscat, încet, încet, ca fulgul cum vei fi ajuns, temut pe crucea de fluier, de cântec, de aer. Și așa cărând povara mea ușoară de fiul cu tatăl pe cruce, îndrăznesc să bat la porți înalte și la uși grele, până când cerul se va deschide și va cădea peste noi doi și peste cetate, ploaia izbăvitoare de această nesfârșită caniculă în care ai ales să mor. Stau ascuns între sălcile de pe mal cu ochii țintă la mine. M-am născut eu pe mine. M-am spălat, m-am înfășat, m-am luat în brațe, m-am așezat în coșulețul smolit și mi-am dat drumul pe Nil. Stau ascuns între sălcile de pe mal cu ochii țintă la mine. Mă va găsi cineva și dând jos scutecul va citi. Dar a fi poezie înseamnă a cobori de tot de pe mal în barca fragilă și mamă și prunc. E și jumătatea de nucă în care plutesc și jumătatea care în colț te pedepsește, care cu cealaltă se închide și vă rostogoliți pe fluviu.
Asta e tot. Mulțumesc frumos. Și eu vă mulțumesc. Că m-ați ascultat. Este, nu? Da. Cu punct și virgulă, chiar așa se scrie, cum e trecut aici, la descrierea CIF. Deci asta! Cu punct și virgulă și cu majuscule. Cum e pe pagina de titlu, așa. Pe pagina de titlu. Dacă, de exemplu, dacă stu pe același rând, ar trebui pus punct? Da, dar punct între cuvinte, că așa am văzut... E punct și virgulă în descrierea ce fac de ce. Deci, punct și virgulă. Ce fac? Ia, ia. Îmi pare cum să scriu la ziua de asta. Cum preferați dumneavoastră? Nu, așa. Așa cum e trebagerea de cuvinte. Aha, ok. Da. Așa am presupus și eu, în prima dată după care m-am uitat aici, și-am văzut că i-a spus că sunt și eu. Era rău, punct. Se poate să nu... General, da, în descrierea asta. Au fost grijurii și chiar au făcut și colitură, ceea ce nu vrea să vedeți. Arată bine, arată. Cartea românească. La biblioteca de Brăila, unde? Da, da, la Colegiul Național de Brăila. La Panemistrare. Nu. A trecut pe acolo cu niște... Și la Colegiul Băcescu nu este domnul Grigimanu? Nu, domnul Grigimanu este la Luce. Asta e mică. Am fi profesor, dar... Sunase cunoscut chiar de returul meu, nu? În cartea Comunistrare.